Da, da. Aha. Stai 2-3 secunde, da? Da. Da, hai că mi-a venit cineva. Aha. Vă sună mai târziu. Ok. O zi frumoasă aveți, papa. Da, spuneți, m-ați venit și... Da, v-am recunoscut, spuneți. Cu angajarea, că mi-ați promis cu angajarea. Mă, nu ți-am găsit nimic, dar am o ofertă pentru tine. Da, spuneți, cu toată plăcerea. O grădinar, dacă vrei la mine acasă. Da, cum să nu, cu toată plăcerea. Și aveți soție ceva sau? Da, am. Da, o ajut pe soția, nicio problemă. Nu, că avem primit să vezi, tu ești grădinar. Da. O să ai o cameră separată. Da, sigur, da. Și faci, programul este de la 8 la dimineața. Da. Iei din apă, faci curat în apă. Da. Iarba curezi cu farfeca, știi? Da. Păi, deci, mâine la ora 8 să vii la mine. Am înțeles, să trăiți. Sau adresa tot și mă găsești. Da. Dar, totuși, fă un pic de curățenie pe aici. Da. Mă duc să beau... Cum să nu? Mă duc să beau cafea, da? Da. Aveți încredere în mine, stați liniștit. Mâncați așa. Bă, nu fi având ăsta banul, mâncați așa. A dat cineva un bine. Alo? Da, cu forțe de muncă, nu sau? Păi, da, cum să nu? Veniți cu toată plăcerea. Eu sunt șeful acestui firme, eu sunt șeful aici, așa. Dar trebuie, în schimb, ca munca dumneavoastră să plătiți avans pe puțin 8 milioane ca să plătiți locul de muncă. Da, așa, domnule, așa s-a dat legea. Păi, cu mine ați vorbit mai devreme. Cum, adică avea altă... Nu, domnule, aceeași voce, domnule, dar mamă. Uite, fusei puțin răcit și de-aia vorbit cu dumneata la telefon. Bine, sănătate multă, ne vedem mâine cu banii, să vă prezentați cu banii la mine. Nu, dar cum să fac? Cum să fac? E bine că nu sunt cameră de vedere pe aici. Aia mi-a mai trebuit. Domnul a avut încredere în mine doar. Ce laptop are aici, ce birou, bă, ce telefon are, bă, mâncați și telefon, ca lumea. Eu am avut în viața mea, nu știu să pun mâna pe el. Dar și dacă să răspund, atât. Atât, dar nu știu să răspund. Dacă o vedea șeful ce fac eu aici, mamă, eu ce vedea șeful aici curățenia asta care am făcut-o eu. Mamă. Vede, pă. Știu că așa frumos, laptopul ăsta. Așa. Ai făcut pe aici? Da, am făcut curățenie peste tot. M-am făcut curățenie peste tot. A sunat cineva, nu? Nu. Nu n-a sunat nimeni, nu? Nu, n-a sunat nimeni. O cafeluță ceva, dar eu mă pricep și să fac o cafeluță sau ceai, dacă doriți. Nu, că mai stau 5 minute și mă duc acasă, cum m-a sunat mă sună nevastă mea și... Da. Mă duc la restaurant, știi? Cum doriți dumneavoastră. Știu că ai făcut foarte bine curățenie. Da. Deci ne auzim mâine, da? Da. Nu vrei să-mi dați mie ceva bani? Ține. Strângem Da. de cameră. Mulțumesc. Mulțumesc mult de tot. Deci mâine ne întâlnim la 8 Da. dimineața, nu seara. Da, am înțeles. Du-te acasă. Da. Sănătate multă. Salut, pa. Da. Primiți colindul? Ce mai ești, mă? Am venit să... Stai, ho! Ce, vii, câți direct, așa, pe și vii la mine, câți așa, direct? Nu, cu colindul a venit domnul. De unde ești? Ce ți-a dat drumul așa? Sunt de la Cămini și eu. Ce Cămini ești? Câmp mung. Unde? Câmpurile alea care sunt lungi. De acolo. Câmpul lung.
Da, da, Ah, pe acolo am și o casă pe acolo. da. Păi și ce să Domnul. spuneți, mă? Ce vreți? Am venit să colindăm. Da, stai, hei, Da. hei. Unde e așa tranquilă? Păi nu să cânt. Păi am cât o mie este. Ah, Cântă. da. Am venit să colindăm. Atâta? Domn să înălțăm. Du-te, mama. Ia și du-te, bă. Când Ia și du-te. mama ia Du-te, du-te, amă. Sănătate, sănătate. Vine tot boschetar la ușa mea, fraților. Firea-ți-ai dracu să fiți cu boschetar. Bă, mai... Zau, dar mai boschetar, frate, unde găsesc mai de boschetar, dau. Nu mă lasă să fac ca să mă uit și prin camere, ce mai... Fii atent că acum vine un fiut. Și fii atent. Este tu să te sferi. Lasă-i foarte sigur. Dumnezeu ai ce este banca? Nu, e în video. La ce este, mă? Lasă, 2 secunde, 2 secunde. Stai acolo, nu te mișca. Stai acolo, nu te mișca. Da, nu e bancă, e în video. Da, spune. Spuneți. Ceva, nu știu, pentru... Da, poți să-ți iei Stați mâine puțin de... în Nu, partea stau mea. și în picioare. Poți să iei mâine din buzunar să ne vedem, mă. Da, cum sunt, Doamne ferește, face... Așa, că ești în video meu totuși. Da. Păi nu, am zis ca să luați loc ca să stăm puțin de vorbă, dacă se poate, nu, nicio problemă. Ei, zic că stau și în picioare, nu? Da. Uite, mi-ar trebui și mie, dacă ziceți că nu dau de bancă de ceva, că am nevoie de niște bani. Așa avea nevoie de un împrumut, bineînțeles, Păi, bancar, nu... la 2 pași e banca aici. La 2 pași aici. Aha. Păi, nu știu ce să vă spun, dar... Ce să-mi spun? Mi-e foarte greu să vă explic această Păi zi situație. de prima, că sunt pe Că direct. să știți că aveți un laptop foarte Da, frumos. da, ia-te una de aici, că nu se nu chiar așa. Ce E să la vă 2 face? pași, la 2 pași. Nu, știu. E Banca Transilvania. Da, am înțeles, arăte ce laptop. Da, stai cu mine. Du-te o parte, du-te o Da. parte. Închide laptopul, domnule laptopul. Da tot, dar să nu mă omori. Așa, dă și telefonul. Dă și telefonul. Așa. Așa, asta e mouse-ul, nu? Da. Ceva cu buzunare, Nimic. nimica, nu? Dacă ai făcut vreo mișcare, fii atent. Fii atent ce spun. Da, nu te speria, nu fii atât de sensibil, fii atent. O mișcare, dacă ai făcut ceva la curte sau ai spus ceva, eu știu unde stai. Ai înțeles? S-a înțeles, da? Deci fără comentarii, fără nimic. Da, Ai înțeles? Da. Bine. Am plecat. Da, domne, da. Alo, spuneți. Alo, da. Da, spuneți ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat, da? Am poliția? Da, vă rog eu să veniți că mi-a furat laptopul, mi-a luat telefon, mi-a luat tot. Păi și ce s-a întâmplat? Un nebun, nu știu, vă rog eu să veniți. Și S-a mai întâmplat- repede. Bine, putem să venim cât putem de repede? Wow. Unde stați? Unde stați? Unde stați dumneavoastră, vă întreb? Unde A, stați? unde stau eu? Păi, strada numărul 89, Da. casa 39. Ha. Ok. Revenim. Între parghele. Bine, ok. O să scriem acum și o să revenim. 39, numărul case, strada 29. Hai, vă aștept acum. Bine. Da, intrați. Bună ziua. Ce s-a Bună întâmplat? ziua. Uite ce să fac, a venit un om, mi-a pus pistolul la cap, mi-a luat laptopul, telefonul, tot ce aveam. Am spus că vă cunosc pe dumneavoastră. Sunteți frate cu... Da, Domnul, pargher. cu pargher. Da. Ce mai faceți? Dar cum s-a întâmplat treaba asta? Nu știu, a intrat peste mine, nu știu. Vai. Cred că mă cunoaște persoana asta, nu știu ce să Ba, zic. n-am și uite, nu știu de unde să iau, așa caprici, așa, unde să găsesc eu acest om. Și cum să facem noi. Mi-a pus N-am pistolul decât la să- cap. Păi, uite, vă- facem o anchetă specială, să o trimitem la Vă București. rog eu să mă Ca să, ajutați da, neapărat. te ajut cum sunt, doamne, treci, dar suntem... Păi da, să nu Suntem mai, să prieteni nu și- știți din gură că
Da, nu, Doamne ferește, mă știi de atâția ani, ce ai? Știu. Te cunosc, M-ai fratele ajutat. tău, nu știi că a lucrat Știu. cu mine. Știu. Vă rog eu să mă Da, ajuți. da. Că nu degeaba. Da. Bă, ce dracu, am rămas fără laptop, fără telefon, uite, fără... Da. Nici o problemă. Bine că ați sunat. Vedeți ce putem să facem. Vă rog eu Găsim mult de niște tot. idei, dar nu putem să vă promitem aceste lucruri că nu știu cum aveți camere de supraveghere pe aici? Nu Am, aveți. Unde? uite acolo în colț. Și dar nu aveți pe... Dar n-aveți pe... laptop. N-am pe laptop. Asta este. Păi ce să zic? Sănătate multă și ne vedem Hai, la, deci ne ne vedem la auzim la secție, da. telefon, Nu, da? veniți acum la secție, peste cu mașina mea. peste o oră, da. Aha. Va și prezența la secție să Da, explicați fac tot ce s-a întâmplat. Da, nicio problemă. Da. Știi, și le murim acolo. Da. Că ce să facem și noi? Suntem și noi, ne ocupăm cu serviciul, Da. Ce mai facem? Că, da. Ce mai face? Cine, frate meu? Da, E fratele bine, e foarte bine. Ce am zis că s-a angajat în afară? Da, e angajat, da. A luat... Am zis că e cu fete, cu astea. Da, nu... Ai Nu grijă se ce mai faci. ocupă, da, nu se mai ocupă cu chestii de astea. Ah. Păi de asta nu o să te duci și pe tine cu... Mai Înțelegi, adică grijă să că fim... ăștia- Da, păi de asta am zis că am stat de vorbă cu el. M-a sunat la telefon de vreo 2-3 ori, da. Păi ia să spui că am întrebat de el. Da. Are îți spun. Facebook? Facebook, da, are. Are, scrie acolo... Auzi, de seară este clubul ăla de fete. Care? Ce face de seară? Mergem de seară dacă vrei. Mergem? Mergem, dar să-ți lămuresc ție situația cu laptop. Da, nu e vorba de laptop, dar să găsiți Da, persoana uite, aia. da. Că laptop îmi cumpăr eu și... Da. Dacă știți că aveți camere și puteți să vedeți, că știți că are Păi, tot înregistrarea, dacă nu l-am instalat ăla. Ai, cu fabricatura, aia e. Aia este. Dar e bedare ce faci. Dar în restul, în fel de asta v-a amenințat cu ceva, nu. V-a amenințat? Nu m-a amenințat. Și că dacă spun a doua oară, trebuie să mă omoară. Nu mai stă până când. Și vreau să ne fie atent cum facem. Și ar trebui cât mai repede să Da. facem. Nu știu cum să facem în situația asta. El a fost, știu laptopul, că am venit odată cu ăsta lui George, de stătea pe la... Pe aici, pe jos. Da, pe jos. Da. Și am venit cu el la tine să-l angajez. Da. Și am văzut că ai avut un laptop de valoare. În jur la vreo 2400 de euro. Cam așa. Vă rog eu să găsesc. Da. Că luăm ordine. Da, nicio problemă. Hai, eu te-am lăsat. Hai, de seară, dacă Sănătate el și- mergem, Ne vedem, da, ne vedem, nicio problemă. La polițian un pic. Ne vedem, hai să bine. Du-te, că m-am un pic de treabă. Unde mai telefonul? Văd un bani minți, fratele. Ia-te și mie, scoate și mie carburetorul. De bani. Nu. Cum nu l-ai? Păi, scoate acum în secundă să Nu, scoate. Mă, că nu l-ai, mă. Băi, că ești prostul, mă, nici pe mine. Uitați, vă dau asta. Care? Ce să faci eu cu robla asta de telefon, mă? Ce te mă piși pe el de telefon, mă? Dă cardul tău. Am, băi, zic, bă, câți bani ai pe card? Ieși aici în față, am zis. Hai repede, nu că 3 milioane, că tu crezi ai firmă. 3 miliarde, șeful. 3 miliarde? Da. Și unde e cardul tău, te întreb? E prin geacă. Care geacă, mă? Stați un pic. Hai mai repede, mișcă-te și tu, leacă mai cu talent. Hai, mă, ce faci, mă? Hai, mă, te mai aștept? Nu, Vezi că stau la ușă, să știi. Uitați, vă dau